16 septembrie 1992. 8 septembrie 1990. Era undeva prin 2002. 81, 82. 60, 70, când am terminat facultatea. Eu am fost terist. Am luat și de la tata vreo două scatoalce, că tata era cu Dinamo. Și când am ajuns aici, fiind student, cu cine să țin cu folii. Cochetam între Reșița și Timișoara. Avea și o rabiță echipă de fotbal, dar la nivel de divizie C. Și ne atrăgea puțin și orașul Timișoara. Avea altă magnitudine. M-a dus tatăl meu pe stadion, de la 14 ani. A fost cu tatăl meu. Tataică mi-e responsabil pentru microb. M-a luat unchiul meu și m-a dus pe stadion. Poli Timișoara, Real Madrid, în Cupa UEFA. A fost un amical cu Partizan Belgrad și eu am fost, de fapt, pentru Partizan Belgrad, echipa care țineam din Iugoslavia. Știam din reviste, mă rog, și era așa o chestie, se vezi live. La un Poli Dinamo. Sufocată de dragostea suporterilor. 3-0 pentru Poli. A fost și sezonul pe care am retrogradat, dar am bătut pe Steaua, pe Dinamo, pe cine a trebuit. Eu am început să merg la Poli chiar când a venit Taiecau și chiar m-a fermecat atunci Zucau. Numai ce începuse campionatul era cu Gloria Bistrița, undeva prin septembrie, și ăla a fost primul meci la care am mers și am și câștigat. Suporterii în țenie încearcă să-și poarte favoriții spre o victorie mare. Toți sunt conectați acolo, toți văd în ea un simbol pentru oraș.